Mă numesc Bujor Narcis, am 33 de ani, sunt din Tecuci, județul Galați și sunt tattoo artist în București. A fost o experiență foarte faină din care am învățat foarte mult și nu puteam să o ratez. Am înțeles tot ce stătea în așteptare să înțeleg. Lecțiile eu le aveam, doar că nu le fixasem, nu le implementasem. Când am primit invitația, am acceptat-o fără să mă gândesc. Îmi doream să revin. Nu am regrete. Nu-mi pare rău de absolut nimic. Tot ce am făcut a fost o lecție care m-a făcut să fiu cine sunt azi. Mi-a dat încredere în mine, poate mi-am luat validare. Îmi doresc să pot să mă deschid, să găsesc persoanele care să aibă dorința de a mă cunoaște și în așa fel și oamenii de acasă să mă cunoască mai bine. Nu sunt deloc ceea ce par. Eu sunt un contrast. Bă, îmi plac femeile frumoase, îmi plac femeile puternice, îmi plac femeile deștepte, care știu ce vor și ca să pot să am parte de o asemenea femeie, trebuie și eu să fiu la nivelul ăsta. Și am început să investesc timp în a evolua fizic, mental, să mă maturizez. Când voi cunoaște o femeie la nivelul ăsta, să am și eu ce să-i ofer. Am venit să lovesc tare și în mai multe direcții. Simt că pot lega mai multe conexiuni și nu o să închid nicio poartă. O să le las deschise pe toate. Sau dacă închid, o să le fac să sară gardul. Salut! Eu sunt Vlad, am 33 de ani, vin din Arad și sunt DJ și producător. Părerea mea sinceră este că Vilă oarecum își caută o liniște emoțională. Primordial aspectul fizic. Iar după felul în care se lasă garda jos și îmi place foarte mult felul în care abordează lumea din jurul ei. E o experiență tot mai intensă. Până la final o să fie foarte multe surprize. Acest sezon este unul cum nu vi l-ați imaginat niciodată. Fiecare dintre noi avem ceva special. Sper că ați văzut ceva special și în mine. V-am pupat! Sunt Alberto, am 26 de ani, sunt creator de conținut și antreprenor și sunt din București. Dacă ești în relația potrivită, nu cauți validare în alte părți. Sunt zodialeu eu și îmi place un pic atenția. Nu mă iau după nimeni, eu nu ascult de nimeni. Așa sunt eu în viață. Mai ales într-o relație, sunt foarte, foarte matur. Mai o vorbă, mai o glumă, mai un dans împreună, până... În primul rând, mulțumesc. Sunt glumez, cred că sunt frumos, cum spuneți voi. Fac lumea să se simtă bine, dau atmosfera casei. Dacă vrei, mă descoperi. Nu mă întrebi.